cărțile lui Spirescu, bazmele lui Spirescu, cei care făceau bine, îmi plăceau, eram încântat, îmi plăcea să citesc despre personaje care făceau bine. M-au marcat cărțile despre sănătatea omului, mierea și virtuțile ei. Cu aceasta am început și m-a marcat. Domnul Popa Valeriu m-a marcat prin tot ceea ce făcea, ceea ce spunea și ceea ce realiza. Despre domnul Popa Valeriu pot să vă spun doar că eu, după o anumită perioadă în care stăteam și mă întrebam, domne, e adevărat? Poate omul ăsta să realizeze ceea ce realizează, e adevărat? Am ajuns la concluzia că tot ceea ce spunea el, pentru mine, era axioma. El mi-a spus că mierea de salcâm hrănește mușchiul cardiac și eu, care eram deja apicultor, începusem să mă... Adică am constatat că mierea te poate ajuta foarte mult la capitolul sănătate. De unde aveam inimă bolnavă, acum am inimă de cosmonaut. Am fost un om care am citit numai lucrări de specialitate, literatură mai puțină, nu poți să înțelegi anumite lucruri dacă nu citești despre cum funcționează un organ, ce bol poate să aibă un organ. Toate tratamentele care le-am primit de la el, eu le ofer la bolnavi. Aceste tratamente și indicații naturiste sunt gratuite. Semnul de carte? Când am citit Biblia. Să nu fie nici prea mare, nici prea mic, să nu fie prea lat, să fie un semn modest și eficace. Aș fi vrut să creez tot timpul ceva, să fac ceva bun pentru oameni, pentru indiferent sub ce aspect. Și am citit și am rămas marcat de ceea ce a spus un cercetător neamț. Acizii nucleici sunt cei care determină regenerarea și dezvoltarea celulelor normal în corpul uman. Iar doctorul Ichiricuță specifica că, indiferent care ar fi originea cancerului, un produs care conține acizi nucleici determină împiedicarea dezvoltării celulelor anarhic cu malformații sau împiedică cât mai mult posibil această degradare a celulelor, care se datoresc lipsei de acizi nucleici. Aceste două lucruri m-au marcat. Soacra mea nu e constipată nicio zi în cazul când mănâncă miere de la mine. Această miere e unul dintre componentele apisanului forte. Da, citatul lui Hipocrate. Deci e în genul ăsta, alimentele voastre să vă fie medicament și medicamentele să vă fie hrană. Să știți, cam dintre cei care se vindecă cu ajutorul sfaturilor și tratamentelor pe care, naturiste pe care le indic, cam 1% mulțumește. Mi-a explicat Popa Valeriu, nu e bine să modifici karma nimănui. Eu n-am voie să-i schimb destinul nimănui, iar dacă îl schimb, înseamnă că sunt răspunzător pentru acest lucru. Deci am dreptul să sfătuiesc, să îndrum, să-i arăt, să-i explic oricui. Iar el, cu liberul arbitru, poate să hotărească dacă vrea să se facă bine, dacă suferă de cancer, dacă vrea să se facă bine sau nu. În momentul când cineva e bolnav
cu o boală care e pusă în karma lui, eu nu pot să-l ajut orice aș face.